Bun găsit, dragii mei lei, la mesajul îngerilor, valabil pentru luna ianuarie. Vă reamintesc, este o citire generală în care nu vă puteți regăsi toți. Dacă vă interesează ceva personal, o interpretare personalizată prin tarot sau printr-o astrogramă în care putem vedea și dezluși misterele care de multe ori ne blochează să trăim o viață așa cum ne dorim, vă aștept cu mare drag la adresa de mail sau de Facebook pe care o găsiți în descrierea videoclipului. Așadar, haideți să vedem care ar fi mesajele generale pentru voi în această perioadă. Și o să începem cu mesajul spiritului vostru. Luna ianuarie pentru lei vine cu ceva simptome ale trezirii emoționale. Sunt multe emoții pe care ați putea să le trăiți în această lună. Emoții care se amestecă și nu prea știi să le gestionezi. Poate ești mai sensibil în această lună și ai să plângi adesea. Simptomele trezirii sunt din ce în ce mai persistente, le vei resimți în această lună. Dar este o etapă foarte importantă în evoluția ta. E poate util să ții un jurnal în care să notezi zilnic ce se petrece cu tine. Și apropie-te mai mult de natură. Prinde rădăcini, îți spun cărțile. Sunt sigură că acest mesaj este pentru o parte dintre voi. Sunt sigură că vă regăsiți în acest mesaj, o parte dintre voi. Îngerul Adriana vă transmite că veți găsi răspunsul. O să fiți conduși în această lună spre răspunsul la rugăciunile voastre. Ești rugată să asculți și să urmezi pașii ce sunt comunicați prin intuiția, gândurile și visele tale. Luna ianuarie vine cu o ghidare importantă pentru voi, cu niște simptome ale schimbării destul de puternice, care întotdeauna aduc schimbări benefice. Ei bine, tot în această lună, Arhanghelul Metatron ne spune că veți putea atinge o profundă stare de devoțiune necondiționată față de Dumnezeu. Vei putea de acum înainte să te simți din ce în ce mai aproape. Ai putea chiar să simți intervenția divină în viața ta. Ești binecuvântat în această lună, inspirat și ghidat. Tot luna ianuarie ne arată o vulnerabilitate crescută pentru voi. E foarte important să o accepti. Leii de obicei sunt puternici, dar fiecare om puternic ascunde în spate o sensibilitate, o vulnerabilitate. Iar adevărata putere este atunci când ne acceptăm și neputința. Când acceptăm și recunoaștem că avem și slăbiciuni. Acceptă-ți vulnerabilitatea pentru că ea îți va aduce înțelepciune și inspirație. Roagă-te pentru a avea puterea să te concentrezi pe prioritățile tale, indiferent de circumstanțele care ar putea fi în această lună. O metodă în care poți atrage mai multe binecuvântări în viața ta e să le conștientizezi pe cele prezente. Cu alte cuvinte, ia-ți atenția de la ceea ce nu a fost în viața ta sau nu este așa cum îți dorești și conștientizează acele lucruri de care te poți bucura în viața ta. Poate sunt lucruri, poate sunt oameni cu care ești binecuvântat în jurul tău. Arată apreciere. Luna ianuarie te îndeamnă cumva să fii mai conștient
de valoarea din jurul tău. Apreciază-te pe tine, apreciază oamenii de lângă tine, apreciază ceea ce ai, ceea ce simți, viața ta. Dragilor, luna ianuarie este despre a vedea partea plină a paharului la voi. Și în felul acesta ați putea să depășiți un moment, să spunem, de schimbare. Energia generală e pajul de spade. Vorbim aici de rațiune, de multe gânduri, de multe informații pentru voi în această lună. Pot fi informații provocatoare, care să-ți creeze aceste stări. Pot fi niște întârzieri, niște schimbări de planuri la care nu te-ai fi așteptat. Poate ți se spune un adevăr care ar putea veni ca eliberare. Dar acum depinde de fiecare cum gestionează ceea ce află. 4 de cupe. Mi-arată starea ta. 4 de cupe e ca atunci când trăiești cu senzația că ai pierdut o oportunitate, o ocazie în viața ta. Poate fi o nemulțumire. Poate fi o situație care te nemulțumește, o ofertă pe care tu o primești, dar nu e în conformitate cu ceea ce tu îți dorești. 4 de cupe mi-arată și că te concentrezi prea mult pe ce nu ai, în loc să vezi ceea ce ai și ceea ce ți se dă la momentul ăsta. Ei bine, judecata aici e practic momentul în care te împaci. Te împaci cu ideea că n-a fost să fie, că ai pierdut acea oportunitate, să spunem, pentru cei care v-ați regăsit în acest mesaj, sau că lucrurile nu stau acum chiar așa cum tu ți-ai fi dorit. Dar știi că e de fapt un nou început pentru tine. Poate am pierdut oportunitatea aia, dar vine alta, poate mult mai bună. Haideți să gândim că nu a fost pentru tine ceea ce nu a fost al tău. Este poate un moment de revizuire și de reevaluare a vieții tale cu judecata în etalarea ta. Încearcă să faci o estimare mai favorabilă a situației. Să conștientizezi ce e bun în partea asta, pentru că în orice situație, oricât de grav ar fi, există ceva bun. Și practic judecata te trimite către o nouă direcție a vieții tale. Să renaști. Să renaști într-un nou capitol. Iată și lumea. Practic, ideea asta de a te împăca cu ce a fost, cu ce e, cu ce n-a fost să fie, cu faptul că ai pierdut o oportunitate, că ai ratat o șansă. Practic, lumea mi-arată că reușești să înțelegi toate astea și să închei acel capitol. Ok, gata. Mergem mai departe. O ușă se închide la tine și se deschide o nouă ușă. E momentul în care ți-ai integrat, aș spune eu, lecțiile de viață. Chiar ai putea, odată cu această revelație, să te bucuri, să fii mulțumit, să fii recunoscător că ai găsit această nouă cale. Și iată și bucuria. 4 de bâte. E mulțumire, bucurie, pace, abundență, o viață de familie care să te împlinească. E ca și când îți iei atenția de pe acel aspect al vieții tale care nu e așa cum ți-l dorești și te uiți la ceea ce ți aduce bucurie. E practic un moment în care îți dai voie să te bucuri de reușita ta. Te focusezi pe reușitele tale de până acum. 7 de bâte. E cred că un moment în care ești conștient sau conștientă că începe o nouă etapă de viață și că e bine să fii precaută. Îți aperi convingerile și deciziile, lupți să rămâi pe o poziție,
Aș spune eu că este o lună în care ești mai înțelept, înțeleaptă și îți alegi bătăliile. Nu mai îți consumi energia pe ce nu merită. Haideți să vedem și un sfat pentru voi. Ce ați putea face în această lună? Să încheiați. Să considerați acest capitol încheiat, integrat și să mergeți mai departe. Iar îngerii spun să alegeți direcția nouă care vi se oferă. Cu alte cuvinte, ia-ți atenția de la ceea ce n-a fost și mergi într-o direcție nouă, care cu siguranță ți-e mult mai benefică, pentru că nu ajungeai altfel în situația asta. Poate la unii e vorba de o redirecționare de carieră, poate ceva legat de relațiile voastre, poate e vorba de o modalitate nouă de a trăi, de a simți, de a iubi. Eu vă urez succes, dragilor, și nu uitați, aștept cu mare drag mesajele voastre. O lună minunată! Pa, pa!